Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Am petrecut ceva timp în zilele care au trecut să vorbesc de ce mulți creștini sinceri, copii al lui Dumnezeu, din păcate vor trăi viața lor fiind slab. Și nu slab din perspectiva oamenilor sau nu slab din propria noastră perspectivă, dar slab din perspectiva lui Dumnezeu. Adică nu vor fi îmbrăcat, nu vor purta ceea ce Dumnezeu inițial în planul lui ar fi dorit pentru ei. Cred că este un subiect care nu pot să închei, deși o să trecem la altceva, dar adică la altceva, o să continuăm unde ne-am oprit când Samson se duce în peșteră. Dar înainte să continui, aș vrea să-ți spun, sunt două lucruri foarte importante în viața unui creștin. Din perspectiva care imediat vei înțelege. Că așa, multe lucruri sunt importante, nu? Putem menționa multe discipline, multe activități, dar realitatea sunt două aripi. Există două aripi. Dacă ai aceste două aripi și pe măsură ce crești în aceste două domenii, sunt cele mai importante. În același timp sunt cele mai, cum să spun, atacate, dacă pot să zic, atacate în sensul de a fi alterat chiar înțelegerea lor. Prin tot fel de învățători. Nu eu spun, Pavel zice foarte clar, știu foarte bine, după ce voi pleca, vor veni lupi rapitori care nu vor cruța turmă și vor învăța lucru. Da? Deci, atacul e la nivelul de învățătură. Da? Și a început de când a plecat Pavel. Deci, o să-ți dai seama că este un atac care nu a început de ieri sau de 5 secole. Deci, dar sunt două domenii. Aș vrea totuși, mergând, făcând tranziția înapoi la Samson, aș vrea să menționez asta pentru că, din păcate, încă întâlnesc prea mulți copii lui Dumnezeu care disprețuiesc ceea ce chiar Domnul Iisus, El însuși, nu a disprețuit. Și când tu disprețuiești ce este prețios, să știi că este un cost. Când tu disprețuiești dreptul de a fi născut, ceea ce e un lucru prețios, este un cost. Esau a învățat asta. Deși pe moment nu era mare lucru. Ce îmi folosește dreptul ăsta de a fi născut? Da mâncare. Pe moment nu a însemnat mare lucru. Dar a venit momentul unde a plâns. Și eu vorbesc despre asta și despre lucruri în jurul acestei teme, pentru că este, cum să spun, disprețuit. Disprețuit. Asta e cuvântul. Sunt două aripi esențiale în viața spirituală. Și definiția o să iau chiar de la Domnul Iisus. Sunt două lucruri. Dacă nu le ai, Domnul Iisus, chiar El însuși, o să zică, ești în rătăcire.
Poți să ai toate celelalte lucruri. Dar dacă astea două nu le ai, Domnul Iisus zice că ești în rătăcire. Care sunt aceste două lucruri? Esențiale, deși disprețuite. Aceste lucruri sunt disprețuite. Una chiar mai puternic decât cealaltă, dar și cealaltă este disprețuită. Ok, imediat îți vei da seama. Hai să îți citesc un text și imediat îți vei da seama despre ce vorbesc. Matei 22, versetul 29. Poți să citești contextul, vei vedea că contextul Domnul Iisus vorbește cu oameni învățați, cu saduchei. Da? Și le spune așa. Drept răspuns, Iisus le-a zis, vă rătăciți, pentru că nu cunoașteți nici Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu. Și dacă mă duc în Marcu 12, versetul 24, drept răspuns Iisus le-a zis, oare nu vă rătăciți voi din pricina că nu pricepeți nici Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu? Sunt două lucruri esențiale în viața unui ucenic. Înțelegerea Scripturii sau înțelegerea Scripturile. Și a înțelege puterea lui Dumnezeu. Sau Matei zice a cunoaște. Nu cunoașteți Scripturile și nici puterea lui Dumnezeu. Sunt aceste două lucruri. Înțelegerea Scripturii și puterea lui Dumnezeu. Sunt cele două lucruri esențiale. Fără aceste două, putem avea restul. Nu mergem foarte departe. Suntem extrem de limitați. Chiar dacă omenește vorbind, putem face mult zgomot, mult galagie, multe activități. Oameni care fără Dumnezeu au construit și orașe. Înțelegi ce vreau să zic? Dar nu au zidit pentru împărăția lui Dumnezeu. Fără aceste două, putem zidi multe. Putem face multe. Dar nu știu dacă ce vom zidi va ajuta la largirea împărăției lui Dumnezeu. Avem nevoie de înțelegerea Scripturii și avem nevoie de înțelegerea puterii lui Dumnezeu. Voi rătăciți pentru că nu înțelegeți nici Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu. Sunt două elemente esențiale. Deci, de fiecare dată când vei vedea că există un dispreț vis-a-vis de puterea lui Dumnezeu, este un semnal de alarmă. Ceva nu este în regulă. De fapt, dacă te uiți mă uit, îți ziceam dacă te uiți, dar eu acum mă uit la ceas, nu vreau să depășesc 10 minute, o să mă opresc aici, dar mâine o să-ți arăt o scriptură ca să-ți arăt următorul lucru. Pentru că am disprețuit puterea, sunt anumite lucruri care le trăim, care n-au de-a face cu planul lui Dumnezeu, nici n-au de-a face cu că trebuie să trecem prin felurite încercări, nu. Au doar de-a face cu faptul că am disprețuit puterea. Și este o conștiință. Oricine disprețuiește ce este prețios, în această împărăție există o conștiință. Mă opresc aici. Ți arăt textul mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.